Bună ziua, toată lumea, la un episod de Transformice. Parcă am mai făcut un episod, nu mai știu. Da, să ne încercăm norocul după brânzică. Ia uite, ai de capul meu ce proști sunt ăștia. Ia uite, bă. Nu, eu zic că de proști pentru că șamanul stă aici, nu face nimic decât aruncă bile de-astea și săracii șoareci nu au ce să mânce. Înțelegeți? Ai de capul meu. Credeam că e o bulă aici, tadigridi. Nu! Credeți-mă, eu fac urât dacă pierd în mod amuzant. Cum, Doamne? Doamne! Doamne! Doi șamani se bat între ei. Ce? Calm, nob. Da, a intrat taică-miu mare peste mine că face îngrătar. Face îngrătar, nu? Ce? Pe unul îl cheamă Darius Lobo. Stai, eu cumva am strâns ceva pentru că eu am stat tot timpul în portale. Și ba luam brânza, ba mă teleportam, ba luam brânza, ba mă teleportam. N-am voce deloc. M-am căcat pe mine. Hai de capul meu. M-am căcat pe mine și tu te-ai căcat pe tine. Băi, fă o dată asta. Rupidi-padi-pida. Îl aruncă cu mere când trebuie să ne ajute. Uitați-vă ce șaman prost. Bine că și eu sunt începător și nu știu să pun nimic dacă sunt șaman. Să-mi zică și mie cineva în comentarii cum trebuie să pun când sunt șaman. Înțelege? Ia uite-te la el. Mie. Eu sunt cel mai drăguț. Mie. Oni. A prins. Mulțumesc. Mamă, cum merg eu ca bossul. Bă. Mă, cum a rămas ăsta? Părți.
Mai are pretenții să se prindă de baloane, dar nici nu știe să se ducă sus. Ia uite-te la el. Iepi! Opa! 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 Este, bă! De ce ar intra peste mine? Mă enervează când... Deci mă enervează. Odată mai intră peste mine și îl dau afară din cameră. Bă, asta mă apă măcar mai ușoară, că dacă era așa apă cu brânză și nu erau pereți, adică și nu erau de-alea pe jos, te aruncă în sus, eram vai de capul nostru că brânza ne trage în jos. Deci brânza ne trage în jos și suntem vai de capul nostru. Mie naibii frică. Hai de capul meu. După săracul șoarece l-a prins acolo. Du-te, bă, mă. Ui. Bă! Nu fi nob. Hop. Mersi că ne-ai pus de-astea. Hai de capul meu cum am sărit. Hai bă, ce face ăla? Ui. Rupițu, Ai de capul meu, ce bug ești. Adică nu era bug ăla, era super lag. Ai de cap. Mamă, deci voi ați văzut cum a aruncat? Trebuia să mă ridice 1 milimetru, frate, că... Și a doi stau ca proști acolo. Aruncați-vă, bă, nebunilor! Cea mai urâtă mapă posibilă. Hop! M-am căcat pe mine. Mulțumită lui Caliopean am strâns 2 brânze. Nici o brânză pentru tine. Cum a reușit ăla să se urce așa sus, mă? Abia dacă mă urc eu până la aia. Da, păi... Oh. Bă, dar ce lag e...
Magie! Ce fucking lag! Da. Puța. Puța și căruța. Hop. Hai mă! Pune, pune! Pârț! Ei! The Wampers a murit! Haterul 3. Să vezi ce hater îi dau eu de nu-l arunc peste bord. Peste bord. Stai, cât am filmat? 10 minute. Mai stau și eu 3 minute așa. Sau să termin runda asta și gata. Da, lume. Da, mai sunt 30 de secunde. Da. Și cam mai atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like, share, subscribe, pentru că asta mă motivează să fac următorul videoclip. Și ne vedem data viitoare.